pus și eu filmarea și... Hai bă, fă și tu intro, nu fi nasol. Salutare, toată lumea, nu ne dai din... Hai bă, hai să luăm copacii. ia pumni! Deci lume, să vă spun, astăzi facem un anunț. Vom continua seria aceasta de Minecraft cu băieții până când nu vă va mai place vouă, adică... Ne ziceți, gata, opriți-vă, ne plictisim. Facem altceva. Ieșiți afară sezonul 2. Dar sper să vă placă, pentru că și mie și lui David le face plăcere, efectiv, să facem chestiile astea. Da. Și mie mi s-a oprit filmarea, dar e ok, viața e frumoasă, stai David, o să ies un pic, te superi? Auzi, o să ies cu ud ăsta, ca să mai rămân în joc. Ok? Cu ce? Da. Eu mai iau copaci între timp. Da, ies în lucruri de viață, că e ok. Mă, ce stă aici? M-a dat afară. What the fuck? Ce mi se întâmplă la mobil? Tocmai azi am dat actualizare sau n-ar trebui să facă sigur. Așteptați puțin. Scuzați-mă de pentru toate problemele tehnice de trebuie să merg și eu, na, știți. Da. Știți cum e? Hai, fă intro. Da, bun. Opriți? Nu. Oh, bun. Hai, fac pun pauză. Something else? Mai vrei să adaug ceva sau putem să începem? Gata, nu putem. Bun, deci vreau să fac un anunț că luni vom face, în această serie vom adăuga încă un membru care nu este gen longeviu, o să apară din când în când, dintr-o lună într-o lună. Ștefan, cred că îl mai știu. Îl mai știți că am făcut... Hai să luăm crafting-ul și mergem la copacii ăștia mai mulți. Mă duc, fac că nu pot să filmez. Hai, vină cu mine. Nu știu ce mi se întâmplă, de cred că sunt pe Mobizen. Că cred că sunt pe bloc. Da, mai nou are și o problemă cu blocul. Ți s-a oprit filmul, da? Aha, iarăși. Ce faci? Mă, nu vreau să rateze lumea mea primul episod. Pun pauză și revenim cu... Și da, lumea. Ok, lumea, ne-am întors. Și am auzit că s-ar putea să vă placă seria asta, mi-a zis fratele, dar eu am auzit că e ok. Nu vă speriați. Da, și o să postăm, cum zici tu, lunea. Nu vă brother, postăm când ne vine nouă, bă, nu știu de ce. Ok. Hai să merem. Hai să merem cu o lungime. Câte scoarțe de ele îmi dai? Am 106. Și eu am 26. Bă, merem. Am 24, hai că e bine. Bă, hai să mergem aici, că acolo e cam aiurea. Sau nu, ala la portocală. Ce mi-a furat? Ba, na. Asta, hai. Stai, gata. Asta. Am 40 de torțe. Am 40 de torțe. Bă, mai păstrează lemn, bă, disperatule. Iron. Și tu ai găsit? 3. Să te duci după mine. Vrei să spargi... Hai fiecare cu ironul lui, numai ironul să fie a lui. Da. Dar nu mi-e iron asta. Ok, bine. Placă. Deja văd. Bă, poate să dau una, că îmi fac o sabie de aia, știi cum te... Nu, cu bătaia. Nu cu bătaia decât dacă mă enervezi, vezi că tine turbat. Ham. Păi tu ești mereu turbat. Adică nimic. Bă, vezi că ești pe la mine pe canal, dacă vrei poți să pun lumea să se aboneze de la tine. Oricum am noi în abonat. Hai bă că ai 4, ok? 3 tu. Da, e ok! Și eu voi la tine. Ok! Vezi că și aerul de aici, cum ai unul mai în spate al meu, ok? Uite ăsta de aici, sunt vermele. Mai iau piatră. Mă, că e tare, nu? Da, ok, adică pui bine. Vreau zic să ne facem din prima așa o casă. Nu amândoi, știi că eu am fobie. Ma, nu mă judeca. Am sus să ne facem casă. Bă, lasă să mai căutăm minereuri, că după aia casă din ce faci? Ai dreptate. Hai să mergem în altă parte. Că cât iron ai? Am vreo 22. 22? 6. Bă, trebuie să facem în urmă ceva de genul. Wow. Nu veni! Ok. Nu mă asculta. Hai uite. Am meu ironul. What? Am căzut. Bravo, Cost! Dacă l-auziți pe ai al tău? Da. Dacă l-auziți pe link audio,
Așa, am fundat, nu uităm la live-ul lui. E laptop. Dacă vreți adăuga, uitați-vă la el acum. Stai bă, Da, de parcă... la câte noastre se postează și... Auzi, am niște întrebare. Deci youtuberii ăștia mari zic că vai dragul video se aplaudează greu. Frate, la mine 5 minute e gata. Rareș 5 ei... minute maxim. Rareș ei fac cu de toate. Adică îl randează bine, nu ca Și eu noi ce la fac, așa. frate? Adică și eu Tu la... doar apeși pe un buton, ăia nu. și editează. Nu, frate, și eu l-am meditat asta. Am pus muzică pe fundal. Wow. Am descoperit metoda asta. Yeah! Da, acum. Nu, am descoperit de mult, dar am descoperit cum să faci să se mai audă vocea mai tare. Adică genul să nu se acopere toată vocea. Bă, hai să ne adunăm amândoi într-un loc, am găsit un gay. Stai că mai au Iron. Bă, deci eu găsesc Iron așa, dar mult într-un loc. 16. Bă, bune? Am 16. Cât ai? 16. Bun, eu am... Stai. Mai ia bă Atunci cărbuni. 2. Hai bă după mine aici. Taci. Hai să dau una. Taci că mi iau coal. Cred că pe aici în fundătură. Bă, aici ai... Păi aici pe am fost. Hai pe aici. Uite, anul meu. Iau coal. Coal. Colul postează pentru torțe, că cine știe cât de atât ne afundăm în chestia asta. Eu deja cred că nu o să mai putem să ieșim de ok. Adevărat. Dar unde a dispărut Hamlet? Cei doi vorbesc despre Bahar. Aoleu, Iron meu. eram în video! What the hell? O să tai asta la montaj, sincer o să tai la montaj. Tot este Dacă nu o tai la montaj și tu, eu o să mă dezabonez de la tine. Și sunteți 3 abonați. Bine. Ei pierd. Fie ei pierd, oricum n-avea niciun vis. Gen, nu, că oricum să mai bună că mănânc și mâine. Așa, și voi face Te-a speriat? Mai speriat și că era Herobrine, vreau să-i dau una, dar am realizat că ești nemilosul de frate. Ok, deci Să-și că o să tot fac așa. viața mea este ca un film de comedie, credeți-mă. Bun, și v-am gândit așa. O să fac o serie în care să povestesc... XD! Cred că tu vrei să zici, mă simt ca un gay de ok. Bun, deci voi face o serie în care voi povesti cele mai haioase și asli ce mai am eu prin viața mea, genul, pentru că n-am ce face, adică ce poți să XD, ce XD? Poate vrei să scrii, bă, ăștia cad pe mine! Ce? Nu bă și ești, că am făcut greșeala să pun o torță. XD! Ok, o să cadă pe tine. Bine, mă. Dacă faci o mișcare, pun o torță ca să cadă pe tine. Bine, gata. Gata, mă. Vrei să ne îngrăpăm aici? Nu, Da. bă, nu fi bro! Da, vreau! Vreau! Ce? Ne-ai infundat aici. Da, spargem! Mă duc. Fii lucrător! Lucrător de șantier, Dorel. A spart iron-ul. Nu te piză, fred. A spart iron-ul. Bă, pe mine nu mai... Iron meu. Am dezgăpat. Am 21 de iron. 21, bun, eu am 52. Și afară. Eu vreau să-mi bag să mai mie. Facem 2 episoade în ziua Stai, bă, asta. așteaptă un pic să mai fac niște cod. Eu zice să plecăm acasă, că poate nu ne mai întoarcem. Hai așa, avară. Vezi că o să cadă chestiile astea pe noi de ok. Vino. Păi, nu, încerc și eu să vin, dar... De ce am dat toată zona asta? Pentru că vreau și că pot. Hai să stins. Era să stins Link. Săracul Link.
Cât timp ai de filmare? 9 minute 51. Eu am 10. Și acum am 10. Hai, vii după mine sau ce? Păi, na, eram în spatele tău. Ce de ești în zântă? Adică mai ia după tine. Hai că știu. Exact pe aici, hai. Vezi că am găsit eu drumul. Ești prost. Dacă comentezi te bag. Gata, nu mai cum... Oh, e noapte. Bă, bun, ce facem? N-ai dat cu moștri. Sigur! Serios? Da. Mi-am făcut sabie. Păi ce acum? Tu ești E prost. cel mai bun prilej. Vin cu tine. Ne depostim aici? Ne adăpostim aici, dar baricădează. Auzi? Baricădează-ne și vine un creeper. Baricădează-ne înapoi. Scuze. Bă, am vrut să pun Cred că ești cobblestone. creeper. Gata. Îmi fac și un de-ăsta, un cuptor să nu-i iei, da? Păi mi-am pus deja la meu aeronul. Nu știu, vreau să fac chestia, nu știu ce. Un sabie, cum duc la bătaie cu ăștia. Îmi fac și o sabie. Îmi fac de stone. Asta de jos al meu, țineți minte. Ține minte, de fapt, că nu mă... Ăsta de sus e al meu, da? Fac și un de ăsta. Deci. Sabie de... A, nu. Sticul, eu cream că e o sabie. Da, sabie de... A, sticul e o sabie, bun. Numai trebuie să facem... Bă, cum ai acoperit chestia asta? Acum, sincer, cum ai reușit? Dar nu știu, vezi că mai e în spate foarte liber. Adică o să te duci. Deci tot timpul eu trebuie să reglez totul. Deci ăsta e locușorul nostru. Da, nu am avut destul de chestii, deja pe părătă. Aoleu, chiar? E bune, zic. Hai de capul meu. Am pus și acolo un zid de... Ulu! Scuze-te, n-am bus. Zic, aoleu, vrei să să-mi dai una, scuze-te, n-am bus. A, nu m-a dat niciuna, că mă păcuște vreo 3 ori mai nasol. Gata. Te uiți la mine un pic. Dale, dale, da, da. Gata, suntem acoperiți. E Uite la bine. mine. Dale, dale, da, da. De s-a certat ăștia sau ce? Ia, plecați de acolo, uite. Istanbul. Dar de ce vreau să pleci în Istanbul? Pentru că acolo e mai frumos. Dali, dali, da. Olo, filmez De 10 minute. Hai să murim o dată așa la bătaie, așa să murim ca rege. Nu murim. Nu am genul să... Bun, hai închidem filmarea și mai facem încă unul acum, hai. Bun lume, deci cam asta a fost și cu primul episod. Vezi că am făcut eu ce și dacă te prinzi direct te bag. Bine, fac și unul. Asta a fost cu filmarea. Like-uri, comentarii, ce vi se pare că trebuie îmbunătățit. Noi ne vedem data viitoare. Pa! Cum zice și el, zic și eu, pa.